În acest material vom încerca să aflăm dacă tracii și hitiții au colaborat pe plan comercial, cultural sau militar, știind că cele două popoare au existat aproximativ în aceeași perioadă istorică, dar în regiuni diferite și cu influențe distincte. Hitiții, Imperiul Hitit, a existat aproximativ între 1600 1180, epoca bronzului, cu un apogeu în secolele 13 înainte de Hristos, în timp ce tracii, menționați încă din epoca bronzului târziu, secolul 13 înainte de Hristos, au cunoscut apogeul în epoca fierului, secolele 8-1 înainte de Hristos. Tracii și hitiții, deși separați geografic, au avut de-a lungul epocii bronzului și fierului contacte indirecte semnificative. În epoca bronzului, interacțiunile au fost mediate de puteri terțe, troia-micenieni, și s-au manifestat în alianțe militare contextuale, influențe culturale difuze, paralele religioase tehnologice și posibile schimburi comerciale prin intermediari. Câteva cuvinte despre hitiți. Hitiții au fost un popor anatolian care a jucat un rol important în stabilirea unui imperiu centrat pe Hattusa, în centrul nord al Anatoliei. Limba hitită a fost un membru distinct al ramurii anatoliene, a familiilor de limbi indo-europene și, împreună cu limba luviană, strâns înrudită, este cea mai veche limbă indo-europeană atestată istoric, fiind denumită de vorbitorii săi nesili în limba Nesa. Hitiții își numeau țara regatul Hattusa, Hatti în acadiană, nume primit de la hatieni, un popor mai vechi care a locuit în regiune la începutul mileniului al doilea înainte de Hristos și care vorbea o limbă fără legătură, cunoscută sub numele de hatită. Denumirea convențională, hitiți, se datorează identificării lor inițiale cu hitiții biblici. Hitiții apar de vreme în scriptură, în genealogiile care urmăresc originea omenirii din fiii lui Noe. Geneza îi consemnează ca descendenți ai lui Canaan, fiul lui Ham. Canaan a fost tatăl lui Sidon, întâiul său născut, și al hetiților. Aceasta plasează hitiții în rețeaua mai largă de popoare din regiune, legându-i de aceeași descendență ca amoriții, iebusiții și alte grupuri care au locuit în țara promisă mai târziu lui Avram și urmașilor săi. Hitiții au fost un popor anatolian care a jucat un rol important în stabilirea unui imperiu centrat pe Hattusa, în centrul nord al Anatoliei. Limba hitită a fost un membru distinct al ramurii anatoliene, a familiilor de limbi indo-europene și, împreună cu limba luviană, strâns înrudită, este cea mai veche limbă indo-europeană atestată istoric, fiind denumită de vorbitorii săi nesili în limba Nesa. Hitiții își numeau țara regatul Hattusa, Hatti în acadiană, nume primit de la hatieni, un popor mai vechi care a locuit în regiune la începutul mileniului al doilea înainte de Hristos și care vorbea o limbă fără legătură, cunoscută sub numele de hatită. Denumirea convențională, hitiți, se datorează identificării lor inițiale cu hitiții biblici. Privitor la legăturile tracilor cu hitiții, nu se poate spune că tracii direct au moștenit Anatolia de la hitiți, dar popoarele înrudite cu ei, frigienii, misienii, bitinienii, au jucat un rol major în refacerea ordinii politice post-hitită. Aceste grupuri au asimilat elemente ale civilizației anatoliene, formând regate care au continuat tradiții mixte indo-europene, traco-frigiene și anatoliene hitito-luvite.
Frigienii sunt considerați a fi migrat din Balcani, posibil din regiuni tracice, în Anatolia după colapsul Imperiului Hitit, secolul XII înainte de Hristos, iar limba frigiană este înrudită cu limba tracă, ambele fiind parte a grupului traco-frigian al limbilor indo-europene. Identitatea nu este perfectă între cele două limbi. Frigiana a fost puternic influențată de substratul anatolian, hitit, luvid, în timp ce traca a interacționat cu ilirii, grecii și dacii. Dovezile scrise sunt limitate. Frigiana este atestată în inscripții, secolul 8-4 înainte de Hristos, dar majoritatea sunt scurte. Traca este aproape necunoscută, doar câteva cuvinte și nume proprii păstrate în texte grecești. Herodot menționează că frigienii erau numiți Briges în Tracia înainte de migrația lor în Anatolia. La finalul epocii bronzului, traci și hitiți au ajuns în coliziune indirectă, migrațiile tracice contribuind la prăbușirea statului hitit. În epoca fierului, urmașii tracilor au preluat moștenirea teritorială a hitiților în Anatolia, fondând regate, Frigia, Misia, Bitinia, pe fostul pământ al hitiților. Deși noi veniți, frigieni, misieni, bitinieni erau indo-europeni diferiți de hitiți, ei au preluat elemente religioase, zei anatolieni asimilați cu zeii traco-frigieni, dar și structuri politice, orașe-stat cu influențe hitito-luviană. Cultura tracilor din epoca fierului se reflectă în descoperiri arheologice bogate, tezaure de argint și aur, fortificații și așezări dezvoltate și în mențiuni istorice la Herodot și alți autori antici. De asemenea, un segment al tracilor a migrat în Anatolia la începutul epocii fierului. Izvoarele asiriene și tradiția greacă indică faptul că frigienii, misienii, bitinii și alte neamuri stabilite în nord-vestul și centrul Asiei Mici erau de obârșie tracică, venite din Balcani. Astfel, harta etnică a Anatoliei de vest, după 1200 înainte de Hristos, include grupuri tracice transplantate acolo, în timp ce în Balcani rămân în continuare numeroase triburi tracice, geți, odriși, tribali, daci, etc. Astfel, relațiile dintre cele două popoare s-au transformat într-o succesiune istorică. Tracii au umplut vidul de putere lăsat de hitiți și au transmis mai departe elemente ale culturii acestora. Dovezile arheologice, ceramică, metalurgie, motive artistice, indiciile lingvistice și relatările antice, Homer, Herodot, converg spre ideea că au existat contacte indirecte, comerciale, culturale, militare între cele două lumi. Aceste contacte nu au fost întotdeauna pașnice sau intenționate, dar au contribuit la întrepătrunderea civilizațiilor din Balcani și Anatolia, lăsând urme atât în tradiția tracică, cât și în cea anatoliană post-hitită. Hitiții, în schimb, nu mai existau ca imperiu în epoca fierului timpurie. Colapsul din jurul anului 1200 înainte de Hristos a fragmentat populația hitită. În Anatolia centrală și de sud au supraviețuit numai state neohitite de dimensiuni mici, conduse de dinastii locale luviene și hurite. Pe fostul teritoriu al Hatiului s-au ridicat alte puteri în epoca fierului, regatul Frigiei în vestul și centrul Anatoliei, regatul Lidiei în vest, Urartu în nord-est și Asiria în sud-est. Dintre acestea, Frigia este direct relevantă pentru legătura cu tracii. Conform tradiției, regatul frigian cu capitala la Gordion a fost întemeiat de migratori veniți din Tracia. Cu alte cuvinte, triburile tracice care au invadat Anatolia au devenit elita conducătoare în fostele zone hitite,
așezându-se literalmente peste ruinele Hatiului. Așadar, în epoca fierului, interacțiunea dintre traci și hitiți se transpune mai degrabă în relația dintre noile populații tracice din Anatolia, frigieni, misieni, bitini și moștenirea hitită din acele regiuni, populația locală neohitită și cultura materială rămasă. În mod direct, tracii din Europa și foștii hitiți din Orient nu mai aveau contacte, deoarece geografic erau separați și se aflau sub sfere de influență diferite, Balcanii intrând în orbita lumii grecești și persane, iar Anatolia de sud-est sub asirieni. Totuși, legătura dintre cele două lumi persista prin intermediul frigienilor și celorlalte neamuri tracice din Asia Mică, care acționau ca un pod cultural și demografic între Balcani și Orient. Privitor la relațiile comerciale dintre cele două popoare antice, în prima parte a epocii fierului, secolul 12-8 înainte de Hristos, relațiile comerciale directe între comunitățile tracice rămase în Balcani și statele neohitite din Anatolia au fost minimale, dată fiind distanța și lipsa unor canale diplomatice. Regatele neohitite erau orientate mai mult spre comerțul cu fenicienii, sirienii și asirienii din proximitate. În schimb, ramurile tracice migratoare stabilite în Anatolia, precum frigienii în centrul Anatoliei și misienii bitinii în nord-vest, au preluat rolul de parteneri comerciali regionali. De exemplu, regatul Frigiei, considerat un succesor etnic al tracilor, a controlat rutele din Anatolia vestică și a menținut legături cu Lidia și cu grecii ionieni de pe coastă. Prin intermediul acestor state, este posibil ca anumite produse ale meșteșugarilor traci să fi circulat în Orient. Un caz particular este cel al Bitiniei, în nord-vestul Anatoliei, regiune numită după triburile tracice bitini și tini care s-au așezat acolo. Bitinia, deși devine un regat puternic abia în perioadele mai târzii, găzduia în epoca fierului târzie colonii grecești la coastă, de exemplu Bizantion, Calchedon, prin care se realizează schimb comercial între interiorul anatolian și lumea pontică. Astfel, bunuri și materii prime din Tracia europeană puteau ajunge pe piața anatoliană și viceversa, însă nu ca un comerț traco-hitit direct, ci prin rețeaua greacă și frigiană. După secolul 8-7 înainte de Hristos, odată cu extinderea Imperiului Persan peste Anatolia și cu colonizarea greacă intensă a țărmurilor Mării Negre, comerțul în regiune a înflorit, iar Tracia a intrat în circuitul mărfurilor oriental-mediteraneene. Ținuturile odrisilor furnizau vin, cereale și argint, iar meșteșugarii traci produceau podoabe de aur și arme, unele descoperite în morminte princiare ce arată influențe orientale. Deși hitiții ca popor nu mai existau, fostele lor orașe din Anatolia de sud-est, acum sub perși, făceau parte din aceeași lume economică. Este posibil ca meșteri din Anatolia Orientală, urmași ai tradiției hitite, să fi ajuns în Balcani odată cu armatele persane sau cu negustorii greci, aducând obiecte de lux și stiluri artistice. Cert este că tezaure tracice din secolele 5-4 înainte de Hristos conțin adesea vase și podoabe cu motive orientale, iraniene, anatoliene. În concluzie, în epoca fierului, comerțul a conectat indirect Tracia și Anatolia, însă rolul hitiților în acest comerț după anul 1200, înaintea erei noastre, a fost preluat de alții, frigieni, greci, perși. Legăturile comerciale pot fi considerate indirect moștenite de la hitiți,
Drumurile și centrele urbane create de aceștia în Anatolia au fost folosite ulterior de noii sosiți, inclusiv popoare tracice, pentru a face comerț cu Europa. Lingvistic, limba tracă și-a păstrat individualitatea, însă prezența grupurilor tracice în Anatolia a dus la contact între limbi. Limba frigiană, considerată o rudă apropiată a limbii tracice, a preluat unele împrumuturi de la limbile anatoliene, luviană, poate aramaică, ceea ce reflectă amestecul cultural. De cealaltă parte, limbile neohitite au fost înlocuite de aramaică și greacă în epocă, deci influența tracă directă asupra lor a fost redusă. Totuși, fapt că grecii antici remarcau asemănări între frigieni și traci sugerează că identitatea culturală tracică s-a menținut parțial pe tărâm anatolian. Herodot consemnează că frigienii erau numiți Briges, cât au stat în Europa și au devenit Friges după ce au ajuns în Asia. Acești Braigis, Phrygis, au servit ca vector cultural. Au dus cu ei în Anatolia muzica, portul și meșteșugurile tracice. Se spune că naiul și cimpoiul tracic erau apreciate la curtea regelui Midas, iar în Balcani au adus influențe asiatice la întoarcerea unor mercenari sau prin contactul cu coloniile grecești. În privința relațiilor militare directe între traci și entitățile hitite rămase în epoca fierului, acestea au fost quasi inexistente, întrucât hitiții ca forță organizată dispăruseră, iar statele neohitite erau departe de aria tracică. Cu toate acestea, urmașii tracilor au jucat roluri militare importante în fostul spațiu hitit. Cel mai notabil exemplu este întemeierea regatului frigian, care poate fi privit drept succesorul militar al stăpânirii hitite în centrul Anatoliei. Practic, triburile tracice, Briges, venite din Balcani, au cucerit și s-au așezat pe teritoriile abandonate, impunându-și dominația asupra populației locale. Această ocupare militară a fostelor provincii hitite a fost un proces treptat, anii 1200-900 înainte de Hristos. Deși nu cunoaștem bătăliile punctuale, consecința a fost clară. Garnizoanele și fortificațiile hitite fie au fost distruse, fie preluate de noi conducători tracici. Astfel, conflictul militar dintre traci și hitiți s-a consumat în mare parte în perioada de tranziție, invaziile popoarelor mării, după care traco-frigienii au devenit stăpânii de facto ai regiunilor centrale ale Anatoliei, înlocuind structurile militare hitite cu ale lor. În Balcani, în prima parte a epocii fierului, triburile tracice nu au avut confruntări cu eventuale populații provenite din lumea hitită, deoarece direcția migrațiilor a fost inversă dinspre nord spre sud. Un alt aspect militar semnificativ a fost invazia cimeriană din secolul VII înainte de Hristos în Anatolia. Cimerienii, nomazi din stepele nord-pontice, unii presupun de neam indo-european scitic, au devastat regatul Frigiei, ducând la căderea Gordionului și la moartea regelui Midas. Deși cimerienii nu erau traci, unele teorii i-au asociat cu grupurile tracice nordice sau iraniene. Indiferent de origine, invazia cimeriană a șters de pe hartă puterea frigiană. În locul Frigiei au apărut apoi Lidia și alte formațiuni. Putem interpreta acest lanț de evenimente ca pe o succesiune de ciocniri militare în care un popor indo-european a fost înlocuit de altul, hitiții de către traco-frigieni, apoi frigienii de către cimerieni. Tracii balcanici au fost relativ marginali în aceste conflicte, dar ramura lor anatoliană a fost direct implicată.
Prin urmare, relațiile militare în epoca fierului au existat mai degrabă sub forma succesiunii de putere decât a interacțiunilor reciproce. Traco-frigienii au preluat militar moștenirea teritorială a hitiților, continuând astfel, sub alt nume, prezența indo-europeană în Anatolia. După dispariția frigienilor ca stat, nu mai putem vorbi de vreo legătură militară semnificativă între traci și hitiți ori urmașii lor, deoarece contextul geopolitic se schimbă complet. Moștenirea comună indo-europeană și influențele reciproce din veacurile anterioare au fost însă integrate în noile structuri politice ale vremii. În secolele următoare, odată cu cuceririle lui Alexandru cel Mare și romanilor, atât teritoriile tracilor cât și cele ale vechilor hitiți au ajuns din nou sub aceeași entitate politică, de data aceasta cea romană, un epilog târziu care ilustrează modul în care lumile odinioară paralele au fost unificate istoric.